În lumea showbizului, unele personaje reușesc să atragă constant atenția publicului, indiferent dacă este vorba despre declarații îndrăznețe sau apariții spectaculoase. Recent, o creatoare de modă cunoscută a făcut din nou valuri în presă, exprimându-și nemulțumirea față de anumite figuri din mediul online și dezvăluind o ținută care a lăsat pe toată lumea cu gura căscată. Dar despre cine este vorba și ce anume a stârnit atâta agitație? Rămâi alături de noi pentru a afla. Dacă ești în căutare de senzație și picanterie în lumea showbizului, Dana Budeanu nu dezamăgește niciodată. Nu-i așa că te întrebi ce a mai pățit de data asta? Ei bine, creatoarea de modă a revenit în centrul atenției, dar nu pentru stilul ei inconfundabil, ci pentru o critică dură la adresa influencerițelor din noua generație. Știi tu, acelea care își testează veleitățile culinare pe rețelele sociale. Așa că, ține-te bine, pentru că îți vom dezvălui treptat despre ce e vorba. Așadar, în cea mai recentă ediție a rubricii Amețitele și Mafioții, Dana Budeanu le-a apostrofat pe influencerițele care își demonstrează talentul culinar pe rețelele sociale. Ai auzit vreodată despre o astfel de situație? Nici eu. Dar se pare că lumea influencerilor este plină de surprize. Și de unde crezi că și-au învățat acestea să gătească? Evident, din tutoriale de pe internet. Dana Budeanu nu s-a abținut să-și exprime nemulțumirea față de această categorie de influencere care susțin că ar fi învățat să gătească singure, cu ajutorul unor tutoriale de pe internet. Poate ți se pare ciudat, dar ei bine, Dana Budeanu nu e de acord cu acest mod de a găti. Ea a declarat în mediul online, există o nouă categorie de vedete și chiar și influencere care sunt bucătărese. Nebunelor, ne-ați săpăcit, ne dau trucuri să mâncăm sănătos. Eu vreau să mănânc ce vreau eu. Și asta nu e tot. În viziunea Danei Budeanu, adevărata mâncare se face din 2-3 ingrediente șmechere, nu din tutoriale pe internet. Astfel, ea consideră că aceste influencere nu fac altceva decât să-i zăpăcească pe cei care îi urmăresc. Și nu se oprește aici. Dana Budeanu le-a criticat și pe acelea care se laudă cu mâncăruri fără gluten, spunând că în secunda în care vezi un singur magazin care vinde ceva fără gluten, nu mai cumpărați niciodată nimic de la ei. Așadar, ce părere ai despre aceste opinii ale Danei Budeanu? Sunt îndreptățite sau sunt doar o reacție exagerată la o simplă tendință în lumea influencerilor? Dar, să trecem la ceva mai incitant. Recent, Dana Budeanu a atras atenția fanilor și a presei nu doar cu declarațiile sale, ci și cu o apariție incendiară pe Instagram. Creatoarea de modă ne-a obișnuit cu ținutele sale extravagante, precum și rochiile și fustele scurte care îi scot în evidență trupul de manechin. Și cum crezi că a apărut de data asta? Cu o rochie neagră, cu bretele, volane și o fustă amplă, scurtă, care i-a lăsat la vedere picioarele interminabile și tonifiate. Bărbaților nu le-a rămas indiferenți, cu siguranță. Dacă îți place să urmărești aventurile și declarațiile Danei Budeanu, cu siguranță nu te vei plictisi în perioada următoare. Cine știe ce alte păreri controversate va mai împărtăși sau ce alte ținute spectaculoase va purta. Rămâne să vedem, dar până atunci, cu siguranță că a reușit să atragă atenția lumii asupra ei și să provoace discuții aprinse în rândul celor care o urmăresc.